Trăim timpuri grele, timpuri în care familia se află sub un atac permanent. Inima unei familii este mama, iar familia naturală, compusă din mamă, tată și copii, este însă și inima unei societăți stabile. Stânga progresistă încurajează constant un individualism feroce care lasă în urmă însăși regulile care guvernează familia, bunul simț și drepturile omului. Să luăm exemplul conceptului de mame purtătoare sau surogat, care își închiriază corpul pentru a aduce pe lume un copil pentru altcineva, contra cost, bineînțeles. Femeia este practic redusă la servitudine și la dispoziția altcuiva. Nu putem normaliza această practică care reprezintă un abuz grav al drepturilor umane. Asta ca să nu mai vorbim despre biserică, care se opune vehement acesteia din motive evidente de violare a legii naturale lăsată de Dumnezeu. Orice formă de maternitate surogat reprezintă o cale modernă de exploatare, uneori chiar și sub masca așa zisei libertăți de alegere a femeii. Despre ce fel de libertate de alegere putem vorbi atunci când majoritatea mamelor surogat vin din medii defavorizate și care din diferite lipsuri sunt constrânse să își vândă astfel corpul pentru a supraviețui? Acest fenomen nu este un act de libertate, ci o formă de exploatare economică și socială. Vorbim despre o altă fațetă a sclaviei moderne și a dezumanizării. Uterul unei femei nu este de vânzare. Nu putem accepta ca trupul feminin să fie transformat într-un obiect de tranzacționare, într-un serviciu pe care îl poți închiria contra unei sume de bani. Maternitatea nu poate fi reglementată prin contracte comerciale, pentru că ea nu este o afacere rece, reglementată de avocați și de către agenți de intermediere. Concluzia este că nu vorbim despre o cruciadă dusă de către progresiști pentru așa zisa eliberare a femeii, așa cum ni se spune, ci pentru schimbarea definiției însăși de femeie și mamă. Eu am considerat că este de datoria mea să trag acest semnal de alarmă. Odată ce înțelegem mărșăvia acestor atacuri asupra creației lui Dumnezeu, ne putem apleca asupra mijloacelor de combatere necesare.